În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne Dumnezeule, izvor al harului și al iubirii, ne închinăm înaintea Ta cu inimile pline de recunoștință și rugăciune. Îți înfățișăm de această dată o rugăciune către Sfântul Arhanghel Gavril, acest puternic slujitor al Tău, rugându-Te să-L primești de mijlocitor între noi și Tine, în nădejdea că vom fi ocrotiți prin harul Său în fața ispitelor și primejdiilor lumii acesteia. Sfinte Arhanghele Gavril, vestitor al bucuriei și al luminii, ne închinăm Ție cu smerenie și credință, cerându-Ți să ne fii ajutor și ocrotitor în toate împrejurările vieții noastre. Tu care ai fost trimis de Dumnezeu să aduci vestea cea bună, roagă-Te pentru noi înaintea tronului Preasfintei Treimii și mijlosește pentru noi harul și mila lui Dumnezeu. Te rugăm, Sfinte Arhanghele Gavril, să ne ocrotești în fiecare zi de primejdii și de ispite, să ne călăuzești în căutarea luminii și a adevărului și să ne ajuți să ne păstrăm credința neclintită în mijlocul încercărilor. Fii cu noi în clipele de necaz și suferință și adune mângâiere și alinare când inimile noastre sunt îndurerate. Îți înfățișăm rugăciunile noastre, Sfinte Arhanghele Gavril, rugându-Te să ne aperi de dușmanii văzuți și nevăzuți, să ne ocrotești de primejdii și pericole și să ne călăuzești mereu pe calea cea dreaptă și sigură a credinței și a iubirii. Suntem încrezători în mijlocirea pe care o poți face și în puterea Ta de a aduce lumină și pace în viețile noastre. Îți mulțumim, Sfinte Arhanghele Gavril, pentru ocrotirea și mijlocirea Ta neîncetată. Te rugăm să ne fii mereu aproape și să ne ocrotești în toate împrejurările vieții noastre. Ajută-ne să trăim după voia lui Dumnezeu și să fim martori ai iubirii și milostivirii Sale în toate lucrurile. O, Sfinte Arhanghele Gavril, roagă-Te pentru noi, păcătoșii, înaintea tronului lui Dumnezeu și adune harul și binecuvântarea Sa. Ne închinăm Ție și Te preamărim, împreună cu Preasfânta Fecioară Maria și cu toți Sfinții și Îngerii Cerului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.